uiți. Te uiți în prezent și în viitor. Las. Trecutul lași în urmă. Așa a fost să fie de la Dumnezeu. Știi, nu toate sunt, nu întâmplător se întâmplă. Da, dar de multe ori stau și mă întreb că ce am făcut eu de le primesc eu pe toate. Vrei să-ți aduc un șervețel? E că o să fiu alături meu și la bine și la de tine. Da, mă pot. Ursulețul meu plângăcioasă. De la Dumnezeu și poate să Dumnezeu te ajută să treci și poate să dă în altă viață mai fericită și ca să uiți de-a binelea că ești făcută bună. Chiar ești o fată bună. Și Că se pună cu restul și cu mine sunt real. Asta e. Îmi vezi că eu aici și am întâlnit și el și bun, ce să faci? Dacă eu cât de tare sunt și tot mă pierd pe spate. Asta e. Am căzut La câte ceas? am vrut să venim aici, nu știu. Nu-i fac. Dacă mai am gata, nu mai merge, lasă. Dumnezeu înainte te ajută să mergi. Eu ne-a dat și iertare. Și când moare cineva și când e cald și Dumnezeu e lângă noi și ne face să uităm tot. Ajutorul Dumnezeu tot duce. Voi putea scrie grec și eu la fel. Voi putea face grec acasă și gata. Nu știu, nu mai rezici mai mult, dar nu. Ce să zici? Pungăcioasă. Mai plângi și tu. Vezi că tot fac. Ce da? Nu, de fi tare. Să fie totul bine. Spune-te. Da. Parcă văd acum crize acasă. Ce? Nimic. Ce ai zis de acasă? Nimic. Dar nu trebuie să te intereseze. N-are cum să nu te intereseze când trăiești cu persoane
lucrurile alea în casă, sincer. Sau să te faci sau să te prefaci o viață întreagă că nu vezi nimic ceea ce se întâmplă în jurul tău. Chiar. Bă, ascultă-mă. Bă, ascultă-mă cum rămâne. Ascultă-mă cum rămâne. Adevărul ăsta este. Nu am vrut să întâmple, a fost în joacă în glumă, nu e să ne spărat și gata. Că ăsta știe. Dacă nu știe, e tocă. Hai, sărutați-vă și lăsați vrăjeala. Am sărutați-vă. Hai, ce să-ți povestesc? Hai, mă lași. Bine, bine. Trebuie, dar nu că vrei. Auzi, că acum trebuie. Asta e adevărat. Ce e că nu mi-e? Mihaela? Da, bine, hai că intrăm în 20, te pup, spor la treabă.